întrebare. Nu. Ce spanac am făcut cu siguranța aia? Ce siguranță, mă, preșule? Aia de la... Curent. Serios. Focă, ce-i cu bezna asta că nu-mi văd nici sufletul? E mai întuneric ca într-un cur de mâț. De ce ai scoate siguranța? Păi am luat-o că nu eram sigur. Practic m-am asigurat și eram sigur până am pierdut-o. Sincere felicitări. Știi ce meriți? Un premiu. Ce ai, mă, Pulitzer? Vrei să-mi sinucizi mucii? Ia siguranța asta de rezervă și pune-o înapoi. Ce faci, mediocrule? Mă cac pe mine de spaimă. Imediat pute. Era să iasă cu tată-so. Hai azi, că întârziu la treaba mea. Tu nu vezi ce negru-i tot? Eu nu mă mișc de aici. Suzetarule, e doar întuneric. Nu, e umbra sumbră a tărâmului de dincolo. Din depozit? Din lumea celor drepți. Din justiție? Din uterul măta aia forjată. Din lumea spiritelor. Ești ca o flegmă în lac. Adică? Degeaba. Mă duc eu. Nu, Focă, de furia, nu mă lăsa singur că mă mâncă bezna. Panică, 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 panică. E cineva acolo? Piei, creatura lui Ghiuță, da, ți-ar trompi un dinte în puță? Du-te, nu mă poseda, ronță-i mi-ai bazuca. Dă-mi să mănânc, mi-e foame. Du-te la non-stop și ia-ți un pateu. Eu mănânc vise. Atunci ne-am scos, cam un coșmar în care mă înghesuie foca. Tot timpul mă trezesc cu condens la sursă. Mănânc doar vise frumoase. Focă, tu ești. Ți-ai tras un ceașaf pe m***e și crezi că mă sperii, mă? Obositule. M-ai strigat? Cum fuge. 10.000. Cum ne-am înțeles? 20. 10 plus taxa de rușine. Panică, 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 panică.